creștem slavă Domnului printr-o cântare comună. Frate Ionel, o cântare comună. Lăudăm pe Domnul. Cântarea de la numărul 307, cântările Evangheliei 307. În numele lui Dumnezeu, înainte, mai sus mereu, vestea bună să răspândiți înainte mereu. 307 cântările Evangheliei. În numele lui Dumnezeu, înainte mai sus mereu, vestea bună să răspândiți înainte mereu. Și haine albe vom purta, cu îngerii vom străluci, coroană ca să vom avea, în cer când vom sosi. Oricât dușmanul ne-ar lovi, înainte mai sus mereu, cu Iisus noi vom birui, înainte mereu. Și haine albe vom purta, cu îngerii vom străluci, coroană ca să vom avea, în cer când vom sosi. Râdă alții, dar noi mergem înainte mai sus mereu. Lângă Iisus voioși suntem înainte mereu. Și haine albe vor purta, cu îngerii vom străluci, coroană ca să vom avea, în cer când vom sosi. Flamurile desfășurați înainte mai sus mereu, pe Hristos lumii arătați înainte mereu. Și haine albe vom purta, cu îngerii vom străluci, coroană ca să vom avea, în cer când vom sosi. Mulțumim Domnului că avem harul să fim și în această seară în casa Domnului, înaintea Lui, adunați aici în numele Domnului Iisus Hristos și pentru slava Lui. Fiți cu toții bineveniți și binecuvântați. Harul Domnului Iisus să fie cu noi și peste noi toți deopotrivă. Amin. În această seară ne va sluji în cuvântul Domnului fratele Filip Dinca. Dorim ca Domnul să-l binecuvinteze și prin binecuvântarea de care îi va face parte, noi toți să fim binecuvântați în sufletele noastre. Amin. Astăzi dimineață am avut la școala duminicală lecția numărul, mă mai amintesc numărul lecției. Nu e așa de important, e important titlul, cuvântul de aur, conținutul, dar numărul de astăzi e foarte important. Cine știe? 19. Mulțumesc, frate Stan. Și e important, vă spun de ce. Ciclul acesta, lecția școală duminicală care noi avem, Evanghelia după Ioan și epistolele,
care i-am dat titlul generic Evanghelia Credinței, are 57 de lecții. 57 de lecții împărțit la 3, 19. Vă amintiți când eram noi la școală în România, era anul organizat altfel, aici în America e pe semestre. Semestru 1, semestru 2, anul școlar în două părți. Cred că s-a făcut la fel și în România, dar pe vremea când noi eram elevi, era organizat anul școlar în trimestre. Trei secțiuni, trimestru 1, trimestru 2, trimestru 3 și venea vacanța de vară, din 15 iunie până în 15 septembrie. Trei luni, al patrulea trimestru, la numai vacanță. Dar acum nu erau atâția sfinți, Martin Luther King, anul chinezesc, dar nu asta contează. Deci am făcut socoteala asta de armetică, simplu. Pe nesimțite, frați și surori, am parcurs 19 lecții din 57, care va să zic că am parcurs un trimestru. Astăzi am încheiat primul trimestru din școala duminicală, Evanghelia Credinței. Nu facem recapitularea în seara asta, trebuie să fie timp de predică, dar din când în când va trebui să ne oprim să recapitulăm. Sunt însă convins că dacă ne uităm un pic în urmă, mergând acum înapoi, toți ne amintim că ultimele 7 lecții au fost cele 7 declarații solemne ale Domnului Iisus Hristos. Eu sunt. Eu sunt adevărata viță, este cel de-al 7-lea. Înainte acestor 7 afirmații eu sunt, am avut cele 7 minuni, numai 7 în Evanghelie. Ia că 14 lecții care ni le amintim, ne aducem aminte că prima lecție a fost o lecție introductivă despre temă, care este tema, am avut alta despre cei din tâi ucenici, nașterea din nou și imediat ni le adunăm și ne aducem aminte pe toate 19. Cu ajutorul Domnului, mergem înainte, duminica viitoare, 4 martie, avem lecția 20, Ioan 4, 1-42, cu titlul Domnul Iisus Hristos, Mântuitorul Lumii. Și sigur, Mântuitorul nostru. E minunat să studiem cuvântul, să-l citim, să cugetăm la el, să strângem în inima noastră și mai ales să îl punem în practică, să-l trăim, să-l aplicăm. Vreau să vă spun în avans o veste bună, când vom încheia această școală duminicală, următoarea școală, va fi, v-am spus anticipativ câte ceva, cu titlul generic, Cuvântul Vieții, și va fi un an de zile, 52, dacă nu mai multe lecții, din Predica de pe Munte și Pildele Domnului nostru Iisus Hristos. Dar aici e mai bine deja, lucrăm în echipă cu fratele Filip, cu fratele Zăudan, cu fratele Costel Cristea și deja avem, nu cu o săptămână înainte, cu un an înainte, deja avem 5 lecții. Și așa că atunci când vom începe această a doua școală duminicală, Cuvântul Vieții, vom avea fiecare din noi tot calendarul și toate lecțiile într-o broșură sau într-o carte pe un an de zile. E mult mai bine așa, dar e mult mai bine de lucrat în echipă, e și ușor și este și mai bine. Și acum încerc să ținem măcar cu o săptămână înainte. Am distribuit numărul 20 astăzi pentru duminica viitoare. Dacă mai e cineva care nu l-a primit, îl poate primi în această seară, dar vrem să avem cel puțin cu o săptămână, chiar și cu mai mult înainte lecția, să știm un lucru, când am încheiat, să nu fie cineva în biserică, ar n-a citit măcar o dată Evanghelia și Epistolele. De aceea avem și textele mai lungi, că e important să citim cuvântul. Amintiți-vă, Ezra a citit de dimineață și până la miază. Nu poate nimic înlocui citirea cuvântului lui Dumnezeu. Am fost plecați pentru câteva zile, aproape o săptămână, că a fost și vacanțe la Atlanta. Am avut un timp binecuvântat de Domnul, cu familia, cu copiii, cu nepoții. Copiii sunt minunați, nepoții sunt mai minunați, super minunați.
Ne-am bucurat și de unii și de alții. Cu ocazia aceasta duminică am fost și am petrecut cu frații din Atlanta, dimineața la fratele Titi Cocean. Aici, la fratele Titi, sunt mai mulți newyorkezi, cei mai mulți din Atlanta sunt aici, mulți. Acum și la ei a mai fost unii plecați, că luni a fost President Day, deci a fost un weekend lung, dar au fost mulți de la New York cu care ne-am întâlnit, au fost mulți la biserică, fratele Vasile Iancolovici, sora, fratele vă transmite salutări, sora Iepure, mai mulți de la New York. Te simți ca și acasă, că ești în casa Domnului în primul rând, dar sunt mai mulți de la New York acolo. La fratele Matei am fost după amiază, fratele Toma, Iancolovici, sora Lidia, soția dânsului, care și ei au fost aici cu noi ani de zile, transmis alături sfinte, har, pace și binecuvântare. Și a fost părtășie minunată, ne-am simțit bine cu ei acolo, dar să știți că nimic n-a fost rău, totul a fost bine. Parcă la noi acasă e mai bine. Fiecare parcă cu familia lui se simte mai bine. Și de aceea ne bucurăm că suntem acasă și că suntem cu dumneavoastră. În duminica aceasta în care am fost plecat, ați avut școala duminicală, o școală foarte frumoasă. Domnul Iisus este calea, adevărul și viața. Întrucât avem așa un program tare bogat de poezii și cântări în această seară, îngăduiți-mi să vă citesc 4 strofe de poezie, care de fapt le-am pus în lecția aceasta, în lecția 18. Versurile acestea de fapt le-am luat dintr-o carte de cântări, care înseamnă că ele de fapt reprezintă o cântare. Dacă cineva din biserică, cu darul cântării, va afla și melodia, frate Ionel Săudan, știi la cine poți bate apropo ori, nu la... La unii care au darul muzicii și vor găsi și melodia, ar fi minunat să se cânte cântarea asta, poate chiar să o învățăm cu toții. Dar eu am pus-o așa pentru versuri, că parcă sumarizau școala duminicală, sunt convins că ați citit-o, că dacă n-aș citit-o, înseamnă că n-aș citit lecția 18, dar îngăduiți-mi, chiar dacă le-ați citit, să recit această poezie, să o citesc foarte pe scurt. Nu suntem noi calea sfântă, calea care duce sus. Noi suntem doar călătorii, însă calea e Iisus. Nu-i în vorbe adevărul, nici în litere nu-i pus. Adevărul e o ființă. Adevărul e Iisus. Nu aceasta e viața, firul ce e dat pe fus. Viața noastră e o lumină, iar lumina e Iisus. Vă verific dacă ați citit-o. Ce frumos! Iar lumina e Iisus. Eu sunt calea și adevărul. Domnul nostru așa a spus. Calea, adevărul, viața. Toate acestea în Iisus. Amin. Dăm slavă Domnului cu o cântare comună. În timpul acestei cântări ne închinăm Domnului și cu darurile de bună voie. Fratele Burciu și fratele Nelu, Ieremia, vor purta colecta. Cântarea de la numărul 274. Cântările Evangheliei 274. Fii credincios, cei credincioși au cununa vieții, fii credincioși și vei vedea pe Fiul lui Dumnezeu. Credincios fii numai. Fii credincioși, cei credincioși au cununa vieții. Fii credincioși și vei vedea pe Fiul lui Dumnezeu. Credincioși fii.
crede numai căci credința deschide ușa la rai. Grăbește în brațul Domnului până ține viața. O crede, o crede, roagă-te că rugăciunea aici toate le-nvinge, a păcatului putere, prin aceasta vei frânge. Roagă-te, roagă-te. Citim cuvântul Domnului din Evanghelia după Matei, capitolul 13, de la versetul 44 până la 46. Matei, capitolul 13, începând cu versetul 44. Pilda comorii ascunse și a mărgăritarului. Împărăția cerurilor se mai aseamănă cu o comoară ascunsă într-o țarină. Omul care o găsește, o ascunde și de bucuria ei se duce și vinde tot ce are și cumpără țarina aceea. Împărăția cerurilor se mai aseamănă cu un negustor care caută mărgăritare frumoase și când găsește un mărgăritar de mare preț, se duce de vinde tot ce are și îl cumpără. Amin. Amin. Ocupăm locurile. Fără Daniel, putem să se poate cânta cu corul. Nu sunt destui coriști ca să se poate cânta. Așa că mai cântăm un verset sau două dintr-o cântare, frate Ionel cu toții, după care ascultăm cuvântul Domnului prin fratele Filip Dinca. Cântarea 619. 619. Să strălucesc ca o rază a soarelui frumos, astfel Iisus mult dorește să-i fiu lui de folos. Să strălucesc ca o rază a soarelui frumos, astfel Iisus mult dorește să-i fiu lui de folos. O rază de
pentru Iisus arzătoare, ca raza de soare, să luminez eu doresc. Chiar când fac cel mai mic lucru, mereu mă vede El. Deci vreau sărata mi-a rasă ca soarele, o rază de soare pentru Iisus arzătoare, ca raza de soare să luminez eu doresc. În viața mea să se vadă lumina lui Iisus, ca cei din jur să cunoască că sunt al lui Iisus. O rază de soare pentru Iisus arzătoare, ca raza de soare să luminez eu doresc. Când Domnul Iisus Hristos a ajuns la concluzia clară că națiunea evreiască nu-L primește, a început un nou fel de învățătură. Învățătura prin pilde. Acestea încep în Matei, capitolul 13, și continuă în Noul Testament. Când a început învățătura aceasta, ucenicii lui, când a terminat un discurs de genul acesta, l-au întrebat de ce le vorbești în pilde. La care Domnul Iisus Hristos le spune: lor nu le-a fost dat să înțeleagă tainele împărăției lui Dumnezeu, însă vouă v-a fost dat. Și Domnul Iisus Hristos le-a explicat pildele, nu toate. În Noul Testament avem puțin peste 30 de pilde. Nu sunt toate date de Domnul Iisus, dar sunt acolo. Învățăturile lor sunt importante pentru fiecare dintre noi. Haideți în seara aceasta să privim la textul acesta scurt, în care avem două pilde. Pilda comorii ascunse și pilda mărgăritarului de mare preț. Trăim astăzi în New York și suntem cu 2000 de ani înainte de vremea când Domnul Iisus Hristos a dat aceste învățături. În zilele Domnului Iisus Hristos nu exista Chase Manhattan sau Citibank. Era un fel de bancă pentru oamenii care erau pătura cea mai de sus și care aveau ce pune în bancă. Însă pentru locuitorii comuni, pentru cetățenii comuni, nu exista bancă. Și nu prea aveau bani. Avuția lor se număra în numărul de oi și de cămile și în secerișul pe care ogoarele sau pomii îl dădeau. Când aveau ceva prețios, pentru că erau foarte des invadați de dușmani, veneau să le ia roadele și veneau să le ia banii dacă îi aveau, ei își păstrau banii. Banca lor era în pământ. Vă aduceți aminte de cei care au primit niște talanți să-i pună în negoț? Doi i-au pus în negoț și au adus interes. Unul care a primit numai unul, l-a pus și el, dar nu l-a pus în negoț. Ce a făcut cu el? L-a îngropat. Aia era banca. Dacă cineva ar fi venit să-l ia, nu-l găsea. Numai el știa unde l-a îngropat. Cei mai mulți își îngropau comorile, avuțiile. În spiritul acesta, Domnul Iisus Hristos
ne vorbește în seara aceasta despre împărăția cerurilor, în amândouă din aceste pilde. Modul în care Domnul Iisus Hristos vorbește e dincolo de imaginația noastră, însă este important pentru fiecare dintre noi. Noi cunoaștem Scriptura aceasta și cei mai mulți dintre dumneavoastră o cunoașteți. Dacă mi-aduc eu bine aminte, aveam, dacă nu mă înșel, o cântare în limba română, cred că este și aici: Tu ești comoara cea de preț, de mine mult căutată. Vă faceți aminte de ea? Cântarea e mișcătoare, însă are un defect. Este nebiblică. Ar trebui să schimbăm câteva cuvinte ca să aibă înțelesul care trebuie. Tu ești comoara mea de preț. Ar trebui să zicem, eu sunt comoara ta de preț. El ne-a căutat pe noi, nu noi pe El. Nu criticăm cântarea, că e frumoasă, dar e bine să ne gândim uneori la ceea ce cântăm. Haideți să privim la textul acesta și să înțelegem care este comoara de preț, care este mărgăritarul de mare preț și ce putem învăța noi de aici. Versetul 44. Împărăția cerurilor se mai aseamănă cu o comoară ascunsă într-o țarină. Omul care o găsește, o ascunde și de bucuria ei se duce și vinde tot ce are și cumpără țarina aceea. Punctul care este subliniat în aceste două pilde scoate în evidență bucuria descoperirii comorii și a mărgăritarului valoros pe care omul care le-a găsit se duce și vinde tot ce are și le cumpără. Le vrea proprietatea lui. Vrea să fie owner al comorii care era ascunse și al mărgăritarului care era de mare preț. Domnul Iisus vine și zice, vreau să vă spun cu ce se mai aseamănă împărăția cerurilor. Cu un om care lucra într-o țarină, arând, a găsit o comoară, a realizat ce este acolo, a stupat-o, s-a dus acasă și a vândut tot ce are, și a cumpărat țarina. A cumpărat țarina pentru că știa care este de acum încolo valoarea țarinei, valoarea ogorului. Now, este posibil ca cel care era stăpânul țarinei să nu mai fi trăit în vremea aceea. Sau e posibil ca unul dintre urmașii lui să fi preluat și să fi angajat omul acesta să-i lucreze țarina. Din punct de vedere al legii, evreii erau sub dominație romană și legile romane. Însă în lucrurile religioase și de fiecare zi, lucruri mărunte, romanii nu s-au amestecat niciodată. Și atunci ei au mers la forul cel mai înalt, Sanhedrinul evreiesc, care se ocupa de viața religioasă. În conformitate cu învățăturile lor, dacă cineva găsea un ban, era al lui. Și dacă găsea o comoară, o putea stăpâni numai dacă cumpăra, fără să știe stăpânul sau ownerul, locul pe care a găsit comoara. Domnul Iisus Hristos vine și zice, împărăția cerurilor se aseamănă cumva cu un om care lucra într-o țarină, lucrând a dat un obstacol, s-a oprit la obstacolul acela să vadă care este problema, a dat puțin cu mâinile și a descoperit că e o comoară. S-a uitat în jur, a văzut că nu l-a văzut nimeni, a ascuns comoara și s-a dus la stăpân și a zis, ascultă, îți mulțumesc de atâtea ani, hai să facem un deal, vinde mie pământul acesta. Știu tot ce e în el, cunosc toate pietrele care sunt acolo, le iau de fiecare dată, le pun pe margine, vreau să-l cumpăr. A cumpărat țarina. Zice Domnul Iisus că împărăția cerurilor se aseamănă cu un astfel de om. Haideți să definim mai întâi împărăția cerurilor. Ce este împărăția cerurilor? În Evanghelia după Matei, la capitolul 6, versetul 10, citim așa. Vie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa
și pe pământ. Împărăția lui Dumnezeu o putem defini în lumina cuvintelor Domnului Iisus Hristos, că este un teritoriu geografic pământesc în care se face voia lui Dumnezeu pe pământ așa cum se face în cer. Ideea predominantă este voia lui Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos vine acum și dă pilda aceasta. Împărăția cerurilor se aseamănă cu un om care a găsit comoara și s-a dus și a vândut tot ce a avut și a cumpărat-o. Omul a realizat cât de valoroasă prețul comorii. Și și-a făcut bine socoteala și a zis, tot ce am s-ar putea să acopere prețul. S-a dus și a vândut tot ce a avut și a cumpărat ogorul. Cumpărând ogorul, a devenit bogat. Ogorul, de data aceasta, nu mai era bogat prin ceea ce producea. Ogorul era bogat prin ceea ce era în el, prin ceea ce era ascuns în el. Dacă așa stau lucrurile și dacă ținem în minte care este fundamentul împărăției lui Dumnezeu, că este voia lui Dumnezeu pe pământ așa cum este în cer, poate că este bine să ne gândim puțin mai mult când ne rugăm și zicem Tatăl nostru. Haideți să ne oprim câteodată și să zicem, stai puțin. Dacă mă rog să se facă voia lui Dumnezeu pe pământ așa cum se face în cer, nu cumva e timpul să mă examinez și să văd dacă se face voia lui Dumnezeu în viața mea, cum se face în cer? Pentru că lumea în care trăim este alcătuită din oameni. Dacă voia lui Dumnezeu se face în viața oamenilor, atunci cea mai minunată societate care ar putea exista și va exista odată pentru 1000 de ani pe pământul acesta, este societatea în care se face voia lui Dumnezeu. Societatea în timpul căreia Hristos va domni cu un toiac de fier. Și voia lui Dumnezeu va fi făcută. E cea mai frumoasă societate la care un om s-ar putea gândi. Dacă așa stau lucrurile, haideți acum să privim, să vedem ce ne spune această pildă. Ce este țarina? Domnul Iisus Hristos o tâlmăcește, o traduce pentru noi. Și în versetul 38 din același capitol, zice așa, Matei 13:38. Țarina este lumea. Țarina este lumea. Dacă țarina este lumea, cine este omul care a cumpărat țarina? Hai să zicem gospodar, fermier. Cine este fermierul care a cumpărat țarina aceasta? Dumnezeu. Numai Dumnezeu putea să plătească prețul țarinei. Dar care a fost motivul pentru care Dumnezeu a cumpărat țarina? În țarină era ascunsă o comoară. Și acum venim la punctul cel mai important din pildă. Care era comoara? Anyone else? Haideți să vedem ce zice Biblia. Deci, lumea este țarina. Cel ce a cumpărat lumea este Dumnezeu, în termeni simbolici. Comoara este Israel. Noi ne-ar place să ne gândim că noi suntem comoara. Nu noi suntem comoara. Comoara este Israel. Haideți să citim câteva versete. M-am uitat bine, mi-am făcut lecția. În limba română nu este tradus chiar așa cum este în limba originală, însă înțelesul nu diferă prea mult. În cartea Exod, la capitolul 19, versetul 5, citim următoarele cuvinte. Tot întregul Nou Testament și mai ales pildele sunt în Vechiul Testament. Exod, capitolul 19, versetul 5. Aici citim următoarele cuvinte. Acum, dacă veți asculta glasul meu
și dacă veți păzi legământul meu, veți fi ai mei dintre toate popoarele, căci tot pământul este al meu. Veți fi ai mei. Veți fi ai mei e mai mult o interpretare decât o redare a textului în original. În Septuaginta nu zice veți fi ai mei. Zice că veți fi ei peculiar treasure, o comoară deosebită, acela este cuvântul, treasure. Veți fi o comoară deosebită. Comoara era poporul evreu, Israelul. Psalmul 135, versetul 4. Și aici o să facem apel la limba originală, însă înțelesul este același. Și în multe alte locuri, luăm numai două, că nu avem noi timp să trecem peste toate, 135, versetul 4. Aici, cuvântul Domnului zice așa, căci Domnul și-a ales pe Iacov, pe Israel, ca să fie al lui. Zice în limba originală că Domnul l-a ales pe Iacov, pe Israel, ca să fie comoara lui de preț. Comoara în Matei, capitolul 13, este Israel. Când Domnul Iisus Hristos a venit, zice Sfânta Scriptură, că a venit la ai săi. Însă ai săi nu l-au primit. Ca națiune, națiunea evreiască l-a respins pe Iisus Hristos. Un număr restrâns din ei l-au primit și l-au crezut. Lor le-a dat dreptul să se facă copii ai lui Dumnezeu. Însă întreaga națiune era comoara lui Dumnezeu. Dacă așa stau lucrurile, haideți să mai citim un verset tot din Noul Testament, din Evanghelia după Ioan, la capitolul 11, versetul 51. Marele preot vorbește despre Domnul Iisus Hristos. Ioan, capitolul 11, versetul 51. Dar lucrul acesta nu l-a spus de la el, ci fiindcă era mare preot în anul acela, a prorocit că Iisus avea să moară pentru neam. Prețul cumpărării era Iisus Hristos, care a părăsit cerul, a venit în lumea noastră, a trăit printre noi, ca noi, dar fără păcat, a luat păcatele noastre și ne-a răscumpărat. Însemnează că noi am fost cumva vânduți altuia. Prin păcat ne-am vândut. Dumnezeu a plătit prețul răscumpărării. Comoara pentru care Iisus Hristos a venit era răspândită în lume. Iisus Hristos a venit să caute și să mântuiască comoara aceasta care era pierdută. Pilda comorii ascunse ne spune că comoara este poporul Israel. Într-un mod cu totul deosebit, Domnul Iisus Hristos a murit pe crucea Golgotei mai întâi pentru Israel. Aceasta este interpretarea primară. În mod secundar, nu fără importanță, Iisus Hristos a murit pentru întreaga lume. De aceea țarina este comparată cu lumea. Pentru că Dumnezeu avea mai mulți care trebuiau să fie mântuiți. Isaia, capitolul 53, versetul 8, ne spune că, într-adevăr, Domnul Iisus Hristos a fost străpuns pentru păcatele poporului său. Moartea Domnului Iisus Hristos a avut loc în mod deosebit, ca aplicație primară, pentru poporul evreu. Însă, dincolo de poporul evreu, Dumnezeu, în planul lui, a aranjat lucrurile de așa natură încât toată umanitatea să se bucure de iertarea păcatelor și de împăcarea cu Dumnezeu prin credință în jertfa de la Calvar a Domnului Iisus Hristos.
El, zice Sfânta Scriptură, a fost luat prin apăsare și judecată. Dar cine din cei de pe vremea lui a crezut că el fusese șters de pe pământul celor vii și lovit de moarte pentru păcatele poporului meu? Noi nu eram când s-a scris asta. Eram ca națiuni, ca neamuri, dar n-aveam nicio idee despre Dumnezeu, despre planul lui Dumnezeu. Iisus Hristos a murit pentru ai săi. Când ai săi nu l-au primit, Iisus Hristos a continuat cu îndeplinirea planului pe care Dumnezeu l-a făcut în sine însuși înainte de întemeierea lumii. Și Biblia ne spune că chiar dacă astăzi Israelul este orbit din punct de vedere spiritual, chiar așa zice Biblia, sunt orbiți și asta este spre folosul nostru, însă Dumnezeu în harul lui va restaura Israelul. Există o învățătură, putem să-i zicem, falsă, fără nicio acoperire, în virtutea căreia sunt unii care învață că Dumnezeu a lepădat Israelul și că Dumnezeu nu mai are nimic de a face cu Israelul, biserica este Israelul lui Dumnezeu. Care este textul pe care ei îl folosesc în sensul acesta? În Epistola către Galateni, la capitolul 6, citim următoarele cuvinte. Însă, haideți să lăsăm cuvântul lui Dumnezeu așa cum ne este dat și să iubim și să ne rugăm pentru israeliți. Galateni 6, versetul 16. Și peste toți cei ce vor umbla după dreptarul acesta. Care era dreptarul? Zice Apostolul Pavel aici. Zice, în ce privește pe mine, departe de gândul să mă laud cu altceva decât cu crucea Domnului Iisus Hristos, prin care lumea este zrăstignită față de mine și eu față de lume. Căci în Iisus Hristos nici tăierea împrejur, nici netăierea împrejur nu sunt nimic, ci a fi o făptură nouă. Pentru cei care umblă după îndreptarul acesta, care își găsesc mântuirea și iertarea păcatelor în jertfa de la calvarea Domnului Iisus Hristos, zice, peste toți cei ce umblă după îndreptarul acesta și peste Israelul lui Dumnezeu. Israelul lui Dumnezeu a fost, este și rămâne întotdeauna Israelul lui Dumnezeu. Ei sunt o națiune cărora Dumnezeu le-a făcut anumite promisiuni, o parte dintre ele s-au îndeplinit, o parte dintre ele nu s-au îndeplinit. Însă, în Roman, la capitolul 11, Sfânta Scriptură vine și ne face foarte clar lucrul acesta. Întreb dar, a lepădat Dumnezeu pe poporul său? Nici de cum! Dumnezeu n-a lepădat pe poporul său. Versetul 2 din capitolul 11. Dumnezeu n-a lepădat pe poporul său pe care l-a cunoscut mai dinainte. Nu știți ce zice Scriptura în locul unde vorbește despre Ilie? Cum plânge el lui Dumnezeu împotriva lui Israel când zice, Doamne, i-au distrus pe toți și am rămas singur? Și Dumnezeu zice, fii cu minte, mă, m-am păstrat încă 7.000. Întotdeauna Dumnezeu și-a păstrat o rămășiță. Dumnezeu n-a lepădat pe poporul său. Zice Sfânta Scriptură că Dumnezeu a îngăduit ca orbirea lor din punct de vedere spiritual să aibă loc și aceasta spre binele nostru. Orbirea evreilor a adus în realitate mântuirea neamurilor. Însă Dumnezeu nu a lepădat pe poporul lui. Și auziți cum termină Roman capitolul 11. Zice Sfânta Scriptură așa. Fraților, nu vreau să vă socotiți singuri înțelepți. Nu vreau să nu știți taina aceasta. E o taină, e un mystery. A fost. O parte din Israel a căzut o împietrire. De ce o fi zicând Pavel o parte? Păi și el era evreu. El nu era împietrit. Era mântuit. Și mai erau și alții care îl primiseră pe Domnul Iisus Hristos. O parte din Israel a căzut într-o împietrire care va ținea până va intra numărul de plin al neamurilor. E un cuvânt aici care a dat de lucru la toți reformatorii. Cuvântul până. Calvin, Luther, când au ajuns la cuvântul acesta s-au oprit. Și în ultimă instanță au ajuns la concluzia că trebuie înlocuit cuvântul. Și l-au înlocuit. L-au înlocuit și ceea ce ne-a dat astăzi este o interpretare. Nu este cuvântul în original. Sfânta Scriptură zice aici că
Nu vreau să știți, să nu știți taina aceasta. O parte din Israel a căzut într-o împietrire care va ținea și când numărul de plin al neamurilor va intra, Israelul tot va fi mântuit, zice în versetul 26. Și atunci tot Israelul va fi mântuit. A lepădat Dumnezeu pe poporul lui? Nu! Dumnezeu n-a lepădat pe poporul lui. Dumnezeu ne spune în cuvântul său că el va restaura și va binecuvânta Israelul. E promisiunea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu își va împlini cuvântul. Dacă așa stau lucrurile, haideți să înțelegem un lucru. Curând, împărăția cerurilor va fi instalată pe pământul acesta. Răpirea bisericii va avea loc, necazul cel mare se va desfășura. La sfârșitul necazului cel mare, aproape de sfârșitul necazului cel mare, Iisus Hristos va veni cu sfinții din cer și va instaura pe pământ împărăția lui Dumnezeu. Împărăția aceasta va fi în Israel, în granițile pe care Dumnezeu le-a determinat mult înainte de aceasta, și capitala Israelului va fi Ierusalim. Să știți că nu-i de mirare faptul că președintele nostru a zis că mută capitala de la Haifa la Ierusalim. Poate că n-a știut ce face, însă lucrurile se precipită cu așa repeziciune, încât n-ar fi de mirare să vedem lucruri la care nu ne-am gândit. Israelul va fi restaurat, Ierusalimul va fi capitala și în Ierusalim va veni să domnească regele regilor și împăratul împăraților. Așa zice Biblia. Dacă lumea este mișcată de ceva astăzi, e mișcată de bucata aceea de pământ pe care se găsește o moschee astăzi. E cea mai valoroasă bucată de pământ de pe pământul acesta. Și Sfânta Scriptură ne spune că Dumnezeu a ales locul acela ca locuința lui. Poate să zică națiunile lumii ce ori vrea. Dumnezeu este în control. Dumnezeu n-a lepădat pe poporul său, va veni și va instaura împărăția lui Dumnezeu. Sigur că sunt probleme cu aceasta. Pentru că noi vom veni și noi cu Domnul Iisus Hristos. Și când vom veni, vom veni în trupuri slăvite. Și atunci întrebarea se pune, cum vor trăi pe pământul acesta oameni care sunt în trupuri slăvite cu oameni care sunt normali? Și vor trăi, vor avea familii și așa mai departe. Well, sunt anumite lucruri la care nu avem răspuns. Însă credem pentru că e cuvântul lui Dumnezeu. Haideți să citim un verset în sensul acesta din Evanghelia după Luca, capitolul 1. Și vă rog să vă gândiți la versetul acesta, Luca, capitolul 1. Versetul 32 și 33. Auziți ce îi spune Îngerul lui Maria? El va fi mare, va fi chemat Fiul Celui Preanalt, și Domnul Dumnezeul lui îi va da scaunul de domnie al tatălui său David. Va împărăți peste casa lui Israel și împărăția lui nu va avea sfârșit. S-a împlinit cuvântul acesta? Nu tot. Zice că Domnul Dumnezeu îi va da scaunul de domnie al tatălui său David. Din punct de vedere trupește, Iisus Hristos se trage din David, din linia royală a lui David. Și versetul acesta nu s-a împlinit, partea aceasta a versetului. El s-a născut, așa cum s-a promis, a venit, însă nu a stat pe scaunul de domnie al tatălui său trupesc, David. Și Sfânta Scriptură zice că atunci când Iisus Hristos va veni și va instaura împărăția lui Dumnezeu, un lucru va fi și va fi și din comun. Biblia zice că Dumnezeu îl va învia pe David și că David va fi prințul lui Iisus Hristos în Ierusalim. Păi cum ar putea să fie asta? Păi știți ce? Sfânta Scriptură zice că David nu este fiul lui David. Iisus Hristos este fiul lui David din punct de vedere pământește. Însă când Iisus Hristos va veni, se va așeza pe scaunul de domnie al tatălui său, David, la Ierusalim. Haideți să citim câteva versete în sensul acesta. Dați Biblia puțin înapoi la cartea lui Osea.
E o carte care ar trebui să o citim de mai multe ori. Avem de învățat din ea. Cartea lui Osea, capitolul 3, versetul 5. E sumar, dar zice ceva interesant. După aceea, copiii lui Israel se vor întoarce, îl vor căuta pe Domnul Dumnezeul lor și pe împăratul lor David. Păi unde este David? Asta implică învierea lui David. Îl vor căuta pe Domnul Dumnezeul lor și pe împăratul lor David. Haideți să mai mergem la un verset. Ieremia, capitolul 30. Ieremia, capitolul 30, versetul 9. Aici cuvântul Domnului zice așa. Ei vor sluji Domnului Dumnezeului lor și împăratului lor David, pe care îl voi scula. Păi unde-i David? Doarme, fraților! Să nu vă fie frică dacă va trebui să fiți confruntați cu moartea. De cât vă duceți, ne ducem și dormim bine. Însă va veni o zi când Dumnezeu ne va scula. Așa zice cuvântul Domnului aici. Vor sluji Domnului Dumnezeului lor și împăratului lor, David. Haideți să mai citim încă un verset sau două în sensul acesta. Ezechiel. Mergem puțin mai departe de Ieremia. Ezechiel, capitolul 34, versetul 23 și 24. Aici cuvântul Domnului zice așa. Voi pune peste ele, peste oi, un singur păstor care le va paște, și anume robul meu David. El va paște, el va fi păstorul lor. Eu, Domnul, voi fi Dumnezeul lor și robul meu David va fi voievod în mijlocul lor. Păi de ce va fi voievod? Iisus Hristos e împărat al împăraților. David e un prinț al lui Iisus Hristos și va domni la Ierusalim. Iisus Hristos va fi împăratul întregului pământ. La Ierusalim, David și cei 12 apostoli vor avea grijă de treburile Ierusalimului, de treburile evreilor. Dacă așa stau lucrurile, haideți să citim și ultimul verset din Ezechiel, capitolul 37, versetul 24 și 25. Robul meu David, zice Sfânta Scriptură, va fi împărat peste ei. Fraților, astea nu sunt cuvinte de om. Acestea sunt cuvintele lui Dumnezeu. Robul meu David va fi împărat peste ei și toți vor avea un singur păstor. Vor urma poruncile mele, vor păzi legile mele și le vor împlini. Vor locui iarăși în țara pe care am dat-o robului meu Iacov și pe care au locuit-o părinții voștri. Da, vor locui în ea ei, copiilor și copiii copiilor lor pe vecie și robul meu David va fi voievodul lor. Partea a doua a profeției pe care îngerul i-a spus-o lui Maria nu s-a împlinit. David trebuie să fie sculat din morți și va veni și va domni la Ierusalim, zice Sfânta Scriptură, pentru totdeauna. Dumnezeu va restaura Israelul. Nu vă lăsați înșelați. Israel nu este biserica și biserica nu este Israel. În Corinteni, la capitolul 10, cu versetul 32, Sfânta Scriptură zice să nu fiți pricină de poticnire nici pentru evrei, nici pentru neamuri, nici pentru biserica lui Dumnezeu. Sunt trei entități distincte acolo. Israel este comoara de preț. Israel este comoara pentru care Iisus Hristos s-a întrupat. Israel este comoara pentru care Iisus Hristos a fost răstignit. Avem noi parte la aceasta? Sigur că da. Sfânta Scriptură zice de fapt că locul nostru e cumva mai privilegiat decât acesta. Pilda comorii ascunse ne spune că Israel este comoara lui Dumnezeu. Fraților, trăim în zile în care trebuie să înțelegem că suntem chemați să ne rugăm pentru pacea Ierusalimului. E chemarea lui Dumnezeu, e poruncă. Rugați-vă lui Dumnezeu pentru pacea Ierusalimului.
schimbarea ambasadei de la Haifa la Ierusalim nu e întâmplătoare. Când are loc? This year, in May. Inițial au vrut să o mute anul viitor, în 19. Ceva s-a întâmplat și vinerea a anunțat, în mai mutăm ambasada la Ierusalim. Și toată lumea e în flăcări. Când Dumnezeu lucrează, nimeni nu se poate împotrivi. Dumnezeu este suveran. Din punct de vedere biblic, Israel este comoara din țarină. Sunt încă răspândiți, însă Dumnezeu îi va găsi pe fiecare dintre ei și îi va duce în țara pe care a promis-o părinților lor. De ce? Sau mai bine zis, ce ne spune nouă pilda comorii din țarina ascunsă? E foarte important pentru noi să înțelegem lucrul acesta. Când vedem ce face omul care a găsit comoara, când vedem că a fost gata și că de fapt a vândut tot ce a avut ca să cumpere țarina, înțelegem ce însemnăm noi pentru Dumnezeu. Dumnezeu a dat tot ce a avut. S-a dat pe sine ca să cumpere țarina în care prea iubiții lui erau răspândiți, îngropați. Și astăzi i-a adus la viață. Lângă ei, Dumnezeu a adus un alt grup valoros care a întregit numărul lor. Și cu aceasta trecem la a doua parte a pildei. Zice aici Sfânta Scriptură că împărăția lui Dumnezeu, locul în care se face voia lui Dumnezeu, se mai aseamănă cu cineva. Se aseamănă cu un negustor. Negustorul acesta caută mărgăritare frumoase. Fermierul muncea, își făcea datoria zilnică. Aici este deosebirea între pilda comorii ascunse și pilda mărgăritarului de mare preț. Mărgăritarul de mare preț e perla. Noi care avem soții știm ce e aia. Să știți că nu e un lucru ieftin. E frumos, să merită să-l cumperi, însă când cumperi perle, singurul lucru pe care îl faci, le adori. Sunt frumoase și sunt scumpe. Omul acesta era negustor. Primul, fermierul, își făcea datoria zilnică. Asta ne spune că sunt oameni care la un moment dat ajung în biserică sau se întâlnesc cu un credincios pe stradă. Aude cuvântul lui Dumnezeu, Duhul Domnului îi mișcă repede și îi zice, gata, vreau să-L primesc pe Hristos. Și îl primesc pe Iisus Hristos la o predică care a auzit-o prima dată în viața lui. Și a devenit creștin și îl înalță pe Dumnezeu împreună cu noi. Sunt oameni care l-au cunoscut pe Iisus Hristos și pe Dumnezeu în felul acesta. Însă sunt alții care sunt ca negustorul. Negustorul era un om care și-a investit toată viața în a căuta mărgăritare de preț. Știa care sunt de preț. E ca un om care studiază. Sunt unii oameni care refuză să creadă în Dumnezeu. Ei mai întâi trebuie să-și satisfacă mintea lor. Am mers de mai multe ori cu fratele Levi, ne-am plimbat și mi-a spus de un negustor din ăsta. Îl cheamă Strober Lee. Lee Strober. Și a scris o serie de cărți. Omul acesta s-a căsătorit și soția lui a devenit credincioasă. Și au început să fie niște neînțelegeri acolo. Nu grele, dar s-au accentuat în fiecare zi. Și la un moment dat el a spus, zice, ascultă femeie, tu nu poți să mă lămurești pe mine cu asta. We have to solve the problem. Însă, între timp, cumva Duhul Domnului prin soția lui l-a mișcat. Și fără să spună niciun cuvânt la soția lui, el era jurnalist. Și era un jurnalist cu nume. A început să studieze. Însă el n-avea timp pentru Biblie, că trebuia să-și facă datoria. Și mergea și intervia pe cei care cunoșteau Biblia. Și s-a dus la cele mai luminate capete teologice pe care el le-a știut. I-a sunat, a făcut appointment, s-a întâlnit cu ăla și de fiecare dată a înțeles că Dumnezeu e o realitate. Până când a ajuns la un punct și a zis, mai departe de atât nu mai pot merge, trebuie să fac ceva cu el. Și s-a dus la soția lui, am văzut și un film în sensul acesta, s-a dus la soția lui și i-a zis, zice, vreau să stau de vorbă cu tine. Și soția lui a zis, gata, asta acum trebuie să plece, mă las în pace. Și n-a primit ușor lucruri, dar a zis, ok, hai să stăm de vorbă. Și el îi spune, zice, ascultă, tot timpul acesta am cercetat ceea ce mi-ai spus.
și am ajuns la concluzia că Iisus Hristos și mântuirea lui Dumnezeu este reală. Și ce ai făcut? L-am chemat în inima mea. Omul acesta era un jurnalist de nume și a devenit un copil al lui Dumnezeu. Uitându-se după mărgăritare, l-a găsit pe mărgăritarul care trebuia. Și a zis, dacă tu ai dat totul pentru mine, atunci cel mai cuminte lucru pentru mine e să-ți dau viața mea ție. Și astăzi e păstor la o biserică în Houston, în Texas. Și unul din copiii lui, din băieții lui, e profesor la un seminar. Îl slujește pe Dumnezeu. Aici e diferența între unul și altul. Sunt unii care îl primesc pe Domnul Iisus Hristos, cum aude? Sunt alții cărora le trebuie timp. Vor să se convingă. Însă când Dumnezeu îl convinge, să știți că e convins. Ne îngrijorăm uneori așa de mult pentru un soț sau pentru o soție sau pentru copiii noștri. Am vrea așa. Dumnezeu are planul lui de lucru. Aduceți pe fiii voștri și fiicele voastre înaintea lui Dumnezeu. Ei sunt mărgăritarele de preț. Iisus Hristos le caută. Iisus Hristos plătește pentru ele. Zice Sfânta Scriptură că omul acesta, când a găsit un mărgăritar de mare preot, când a găsit o perlă de genul acesta, vine, vinde tot ce are și cumpără perla, cumpără mărgăritarul. Înțelege cât de valoros este mărgăritarul. Ideea este aceeași. Am avut o valoare așa de înaltă înaintea lui Dumnezeu, încât Dumnezeu a găsit de cuvință să dea tot ce are. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Voi sunteți comoara lui Dumnezeu. Noi suntem mărgăritarul de preț. Hristos ne-a căutat, ne-a găsit și ne-a cumpărat. Ne-a răscumpărat din felul de șer de viețuire pe care l-am moștenit de la părinții noștri. A făcut din noi o împărăție și preoți pentru Dumnezeu Tatăl Său. De unde știm noi că dacă Israelul reprezintă comoara ascunsă, mărgăritarul de mare preț reprezintă biserica? După numele obiectului pentru care s-a plătit. Știți ce e o perlă? Un oyster în mare. La un moment dat, câteva boabe de nisip îl rănește și face o rană înăuntru. Lui nu-i place asta. Și în timp începe și pune foiță peste foiță până când acoperă rana. Din rană iese cel mai frumos obiect, perla. Dacă ne gândim la noi, noi am fost aduși la viață prin rănile Domnului Iisus Hristos, prin suferințele Lui, prin moartea Lui. Nu s-a știut nimic de biserică, fiind existentă pe pământul acesta înainte de descoperirea Domnului Iisus Hristos ucenicilor și înainte de moartea, îngroparea și învierea Lui. Dumnezeu ne-a adus la viață, noi suntem rodul suferințelor Domnului Iisus Hristos. Suntem rodul morții și învierii lui Iisus Hristos. Noi suntem perla de mare preț. Știți ce se face cu perla? O comoară de aur, faci un inel și îl pui în mână și îl atingi de toate lucrurile. O perlă o pui la gât și e admirată de toți. Sfânta Scriptură zice că biserica este o priveliște chiar pentru îngerii lui Dumnezeu. Îngerii din cer privesc la frumusețea bisericii. Ei realizează valoarea care s-a plătit pentru biserica aceasta și văd suferințele lui Iisus Hristos pe crucea Golgotei în folosul nostru, pentru binecuvântarea noastră. Mărgăritarul de preț, ești tu și eu. Toți aceia care și-au deschis inima pentru Iisus Hristos și L-au chemat în viața lor ca Domn și ca Mântuitor. Noi suntem rezultatul morții și a învierii Domnului Iisus Hristos. Nu noi L-am căutat pe El. El a părăsit cerul și ne-a căutat pe noi. Dacă așa stau lucrurile,
Dacă noi suntem atât de prețioși înaintea lui Dumnezeu, nu cumva a venit vremea ca noi să prețuim ceea ce Dumnezeu a făcut pentru noi și să-i fim răspunzători cu viețile noastre? Să-i spunem, Doamne, te iubim și vrem să te servim, vrem să lăudăm, vrem să înălțăm numele Tău, vrem să răspândim lumina Evangheliei, să o facem cunoscută tuturor? Voi sunteți comoara și mărgăritarul de mare preț, pentru care Iisus Hristos a părăsit cerul, slava, gloria, a luat trup și a venit pe pământul acesta. Până când nu înțelegem ce suntem noi înaintea lui Dumnezeu, nu putem să înțelegem care este responsabilitatea noastră față de dragostea lui Dumnezeu. Pentru voi și pentru mine, Dumnezeu a dat tot ce a avut. Dumnezeul acesta glorios a promis că va veni din nou. Asta însemnează că biserica va fi luată, asta însemnează că atunci când Iisus Hristos va veni, biserica vine cu El și că pentru 1000 de ani El va instaura împărăția lui Dumnezeu pe pământul acesta și capitala lumii va fi la Ierusalim. Rugați-vă pentru pacea Ierusalimului. David va fi sculat. David nu este fiul lui David. David e David. Fiul lui David după trup este Iisus Hristos. Însă Iisus Hristos este rege al regilor și împărat al împăraților. El este Dumnezeu. Veniți să caute și să mântuiască ce era pierdut. El a cumpărat țarina. El a plătit tot ce a avut ca să ia perla. Noi suntem o bijuterie în mâna lui Dumnezeu, înaintea îngerilor. De aceea cel rău și lumea ne urăște, pentru că l-a urât pe El. Însă curând Iisus Hristos va veni să facă împlinită fericita noastră nădejde. O să plecați acasă în seara aceasta. Mâine vă duceți la lucru, la școală, vă duceți la cumpărături. Nu uitați că sunteți valoroși înaintea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu ne iubește așa de mult încât a dat tot ce a avut. N-a dat ceva, s-a dat pe Sine. Răspunsul meu cel mai cuminte este să renunț la mine, dăruindu-mă Domnului Iisus Hristos și să-i spun, Doamne, știu și cred că ești Dumnezeu. Eu sunt păcătos. Ai venit și ai luat păcatele mele, m-ai îmbrăcat cu neprihănirea Ta, ai făcut din mine o perlă a cerului și ai promis că vii să mă iei să fiu cu tine și ca tine pentru veci de veci. Câte zile mai dai pe pământul acesta, ajută-mă să te onorez prin ascultarea mea, prin credincioșia mea, prin dragostea mea față de tine, prin dragostea mea față de biserică, prin dragostea mea față de oamenii pentru care Hristos a murit pe cruce. Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Mulțumim Domnului pentru cuvântul și mesajul care îl avem în această seară din Evanghelie, din cuvintele Domnului Iisus Hristos, prin robul Său, prin fratele nostru. E extraordinar cât a dat Dumnezeu pentru oameni. Cât sunt eu dispus să dau pentru Dumnezeu. Ce valoare sau ce importanță a acordat Dumnezeu creaturii, făpturii Lui și ce valoare acordă făptura creatorului. Poate că un pic așa fratele Filip v-a stârnit și v-a făcut să fiți geloși pe Israel, pe evrei. Pavel în Romani mărturisește că el are scopul invers, să-i facă pe evrei geloși pe noi, pe neamuri. Pentru că, într-adevăr, dacă Israel e comoara, așa este, în original cuvântul e segula, ești comoară, dacă se traduce ad literam, stricto sens. Și când a scus prima parte a predicii, am vrut românii să fie comoara, frate Filip, să fie clar. Toate au fost bine, dar dacă spunea că românii sunt comoara, era altă treabă, n-ai spus. Vine partea a doua, în care neamurile, biserica, nu-s comoara, dar sunt mireasa. Și acum, nu-i scopul să facem competiție sau concurență neloială aici, dar dacă ai o comoară, fie de o natură sau de alta, sau ai o mireasă, o soție, soția mielului, care va fi înfățișată, fără pată, fără zbârcitură, până la urmă, ce e mai valoros? Comoara sau mireasa? Să nu cădem în
cântărel de asta, că nu ăsta e scopul Evangheliei. Când eram copil, m-a cuprins așa o nostalgie, pentru că la noi se cunoștea Biblia în biserică, oamenii predicau, era mare accent pe prorocii, pe Apocalipsa, și a dat așa o nostalgie în mine că, bă, dacă eram evreu, ce bine ar fi fost. Ideea mea a fost cam așa în vremea aceea, că evreul, el e sigur de mântuire pentru că s-a născut evreu. Pentru că e israelit, e din poporul lui Israel și pentru mine tot ce însemna Israel însemna ca națiune. A fi israelit însemna să fii din națiunea lui Israel. A fi fiul lui Avram însemna să fii Jewish. Pavel, care a fost mai iudeu ca oricine, ne clarifică foarte clar cine sunt cu adevărat iudei și fiul lui Avram și că mântuirea nu este o chestiune națională. În Exod, când se dă legea, se proclamă și se anunță că veți fi o împărăție de preoți și un neam sfânt. Dacă punem întrebarea pentru cine se face proclamația asta, nu mai rău să discutăm, pentru Israel. Dar în Apocalipsa, la început, se spune și-a făcut din noi o împărăție și preoți pentru Dumnezeu. Aici este cine-i vorba? Despre neamuri. Apocalipsa pentru toată lumea. Cu timpul am crescut și ca vârstă și în credință și am ajuns la concluzia că un evreu necredincios e tot atâta cât un român necredincios. Sigmund Freud spunea despre sine, deși Freud a fost evreu. Eu sunt un evreu păgân. Păgânul și necredinciosul nu-i mântuit, orică e ca naționalitate român, ungur sau român. Să fie clar, sau american. La ora actuală, mulți teologi evrei sunt dispuși să valideze calea credinței creștine dacă și creștinii validează calea lor, adică există o mântuire pentru Israel, ar spune ei, că noi avem legămintele și așa și așa, și altă mântuire pentru neamuri. Mântuirea lui Dumnezeu este în și prin Iisus Hristos. Pentru un evreu, pentru un român, pentru un turc, pentru un arab, nu există nicio discuție. Nu sunt două căi. Eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl, acum am învățat, nu de mult, decât prin mine. Indiferent de ce naționalitate are. Scriptura și Apostolul Pavel, mai ales, și important că prin Apostolul Pavel îi se transmite aceste lucruri, spune că deși toți se trag din Avram, nu toți sunt fiul lui Avram. Și numai cei care au credința. Ce credință? Nu în lege, nu în Moise, ci în Iisus Hristos. Dacă ne uităm un pic la textul din Romani care ne-au fost sugerate, aici cuvântul vorbește de mântuire, de neamurile care au căpătat mântuire. De pildă, uitați-vă la Romani 9, de la versetul 30. Titlul este Neamurile au căpătat mântuirea. Deci ce vom zice? Neamurile care nu umblau după neprihănire au căpătat neprihănirea, și anume neprihănirea care se capătă prin credință. Pe când Israel, care umbla după o lege care să dea neprihănirea, n-a ajuns la legea aceasta. Pentru ce? Pentru că Israel n-a căutat-o prin credință, ci prin fapte. Ei s-au lovit de piatra de potignire. După cum este scris, iată că pun în Sion o piatră de potignire și o stâncă de cădere. Și cine crede în el nu va fi dat de rușine. Versetul 10. Fraților, spune Pavel, dorința inimii mele și rugămintea mea către Dumnezeu pentru israeliți, pentru conaționalii lui, este să fie mântuiți. Și cred că și a noastră
și pentru ei și pentru conaționalii noștri, pentru români. Dumnezeu dorește mântuirea tuturor oamenilor. Le mărturisesc că iau râvnă pentru Dumnezeu, dar fără pricepere. Pentru că întrucât n-au cunoscut neprihănirea pe care o dă Dumnezeu, au căutat să-și pună înainte o neprihănire a lor înșiși și nu s-au supus astfel neprihănirii pe care o dă Dumnezeu. Căci Hristos este sfârșitul legii, este împlinirea legii, pentru ca oricine crede în El să poată căpăta neprihănirea. Dar neprihănirea asta, care o capătă oricine, oricine o poate căpăta, nu este numai prin El. În adevăr, Moise scrie că omul care împlinește neprihănirea pe care o dă legea va trăi prin ea. Când iată cum vorbește neprihănirea pe care o dă credința. Să nu zici în inima ta cine se va sui în cer, să pogoare, adică pe Hristos din cer, sau cine se va pogori în adânc, să scoale, adică pe Hristos din morți. Ce zice ea deci? Cuvântul este aproape de tine, în gura ta și în inima ta. Și cuvântul acesta este cuvântul credinței pe care îl propovăduim noi. Dacă mărturisești deci cu gura ta pe Iisus ca Domn și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Mie mi-e simpatic primul ministru a Israelului. Netanyahu, Bibi, sau cum îi spune. Îmi place. Om cult, a făcut școală și prin America, l-am auzit vorbind, ne-a invitat la Ierusalim să vizităm Israelul. Dar, inclusiv el, știți ce trebuie să facă? Dacă mărturisești deci cu gura ta pe Iisus ca Domn și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Fără împlinirea asta lui Roman 10 cu 9 și a altor 10 de versete, israelit sau neisraelit, evreu sau român, sau ungur sau tătar, nu există mântuire. Să fie foarte clar. Nu cred că există nici un dubiu. Dacă mărturisești, deci cu gura ta pe Iisus ca Domn, și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Când vorbim de numărul de plin al neamurilor și că odată numărul ăsta se împlinește, nu știm când, dar se împlinește, și vine un timp special pentru evrei, suntem invidioși sau geloși fără motive. De 2000 de ani, diferite națiuni ale pământului au avut vreme de har. Nu numai așa general. Dacă studiați istoria creștinătății pe parcurs de 2000 de ani, au fost diferite centre, treziri spirituale în anumite părți ale lumii și în alte părți abia se cunoștea. Anglia, în care cei care merg la biserică astăzi sunt puțini, procentul de oameni care merge la biserică în Anglia este printre cel mai redus din Europa. A fost vreme când era Spurgeon pastor la Tabernacle în Londra, era coada oamenilor care mergeau, era de kilometri care mergeau să intre în biserică. Noi avem încă în mintea noastră Anglia, Spurgeon, Wesley și așa mai departe. Nu. Nu înseamnă că nu sunt biserici, nu înseamnă că nu se mai întâmplă mântuire. Da, se întâmplă. Dar vremea aia a trecut. În China mergeau niște misionari și mulți au murit. Erau așa de puțini. China este o țară care experimentează o creștere a creștinismului mai mare ca oriunde în lume. De un an de zile, cred că este, de când am auzit la știri, de două ori am auzit cu urechile mele, numărul creștinilor în China a depășit numărul membrilor de partid. Am zis, aleluia! Coreea de Sud. La urma urmei, țara în care noi am trăit, nu știu dacă acum e la înălțimea și va coborâ, va mai sta aici, va mai merge înainte, dar a avut parte de har special. A avut parte de har special. Românii au primit Evanghelia de pe vremea apostolului Andrei, care a mers din Dobrogea. Și acum, de ce ar fi să fim supărați și invidioși?
că așa cum alte națiuni sau părți ale lumii au avut un timp de arzi special, vor avea și evreii, după cuvântul care îi și scris, un timp de har special în care vântul Duhului Sfânt va sufla cu o putere mai deosebită și va fi o trezire deosebită între israeliți. E numai fair and square. Dar oriunde au avut loc aceste treziri și aceste perioade de har special, n-a existat și nu este o altă mântuire și o altă cale decât calea care se cheamă Iisus Hristos. Dacă mărturisești deci cu gura ta pe Iisus ca Domn și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Căci prin credința din inimă se capătă neprihănirea și prin mărturisirea cu gura se ajunge la mântuire. După cum zice Scriptura, oricine crede în El, în Iisus Hristos, nu va fi dat de rușine. În adevăr, nu este nicio deosebire între iudeu și grec. Nu e vorba de deosebire națională. Iudeul iudeu vorbește evreiește, grecul grecește, nu asta e vorba. Căci toți au același Domn, care este bogat în îndurare pentru toți cei ce-L cheamă. Pentru că și unii și alții nu pot fi mântuiți decât prin îndurarea Lui Dumnezeu. Evreii au încercat odată să-și pună neprihănirea lor înainte, și n-a mers, și nu merge câtă vreme nu se smeresc și ei și noi, ca să chemăm numele Domnului. Fiindcă oricine va chema numele Domnului va fi mântuit. Gândiți-vă cum s-a uitat Dumnezeu la noi. Ce valoare ne-a acordat Dumnezeu și cât a fost dispus să plătească pentru sufletele oamenilor ca să le răscumpere. Și Petru spune că nu cu argint, nu cu aur, nu cu pietre scumpe sau cu ceva de felul acesta, ați fost voi răscumpărați. Ci cu ce? Cu sângele Domnului Iisus Hristos. Și acum când am ascultat și am văzut că Dumnezeu a dat tot ce a avut mai scump, nu e legitim să-mi pun întrebarea. Ce sunt dispus eu să dau pentru El? La ce sunt dispus să renunț eu pentru El? Dragostea lui Dumnezeu ne obligă. Când Dumnezeu spune, vă iubesc cu o iubire veșnică, de aceea vă păstrez bunătatea mea. Nu-i firesc, nu-i normal, nu-i logic. Să spui, Doamne, și eu te iubesc. Doamne, Tu m-ai iubit mai întâi, dar Doamne, și eu te iubesc. Eram în România și am avut ocazia să mulți predicatori din Anglia, din America. Mi-a tras ceva atenția. Noi n-am fost obișnuiți. Un pic am crescut într-o formă de creștinism care cunoștea fratele ăla care își face datoria. Lucră pe ogor și bine că ăla e serios. Dar când trebuia, se ruga pastorul sau predicatorul care îl traduceam, înainte de predică spunea, lasă-mi să vă mint un moment of prayer. Și îmi spunea, Dear Lord Jesus, Daniel, tu ai fost în vremea aceea. Știți ce strange era să traduci în limba română, dragă Doamne Iisuse? Pentru oamenii de rând, din asta. Și de multe ori, și eu și alții traduceam numai Doamne Iisuse sau Doamne Dumnezeul nostru. Era ciudat pentru gândirea și simțeam, nu că nu iubesc românii pe Dumnezeu. Unii au făcut pușcărie pentru credință și pentru Domnul Iisus. Nu că nu. Dar în limbajul nostru, în felul nostru de a fi, era greu de tradus, dragă Doamne Iisuse. Știm că iubirea se arată prin fapte, prin păzirea poruncilor. Iubirea față de soț se arată că îi faci mâncare bună. La soție îi cumperi un cadou de mare preț. Dar în final, oricât o fi și mâncarea și cadou, tot mai vrei să auzi, draga mea, iubito, scumpule, dragule, mă, îți pică bine, mai bine ca orice sarmale și orice supă. Până la urmă, când spune Dumnezeu, te iubesc cu o iubire veșnică, te-am scris pe palmele mele. Toată Biblia e o scrisoare de dragoste. Păi nu-i normal să spui și tu, Doamne, dar și eu te iubesc. Și dacă nu avem vocabularul, atunci măcar găsim o cântare și spunem, te iubesc, Iisuse. Poate e numai ușor să cântăm. La unii care nu știu face declarații de dragoste, ăștia cântă serenade.
Te iubesc, Iisuse, știu că ești al meu. Al lumii plăcere, nu mai doresc eu. Ce frumos este răspuns cu dragoste, la dragoste. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu, lumea. Nu-i normal să răspundem și noi? Și dragostea stă nu în aceea că noi am iubit mai întâi pe Dumnezeu, ci El ne-a iubit pe noi și ne-a iubit când era răi și păcătoși. Nu eram nici mireasă, nici comoară, nu eram nimic, nu aveam nicio vrednicie. Și ne-a iubit și a dat pe Fiul Său pentru noi, ca să fim biserica Lui, mireasa Domnului nostru Iisus Hristos. E minunat ce valoare de Dumnezeu pentru un suflet, pentru sufletul tău, pentru sufletul meu, pentru sufletul nostru. Slăvit să fie Domnul Dumnezeul nostru, pentru dragostea și îndurarea Lui, pentru bunăvoința care a arătat-o față de noi toți. Amin. Haideți să cântăm o cântare la încheiere și vom încheia cu rugăciuni. Ne ridicăm și lăudăm pe Domnul cu o cântare. Cântăm cântarea de la numărul 260, cântările Evangheliei 260. Te iubesc, Iisuse, știu că ești al meu, al lumii plăcere, nu mai doresc eu. Shine.
cu mulțumire înaintea Domnului în rugăciune. Mulțumim Tatălui Ceresc pentru timpul de har de care mi-a făcut parte și în ziua de astăzi.